Limite schivele, e greu de găsit în astfel de situații. Lucian pune forță pe lovitura Andrade, lucru pe care l-a făcut și în primul meci, acolo unde la capitolul loviturii în forță, el a dominat pe Lucian. Mai mult decât atât, 52 din cele 160 de lovituri puternice reușite de Andrade au fost la corp. Din nou o serie excelentă pentru Lucian, care a declarat că este într-o formă fizică peste primul meci. Și lucrul ăsta până acum se vede. Iată Andrade, excelent croșeul de dreapta. Lucian revine cu o serie fantastică. Trebuie însă să nu stea la astfel de schimburi. Ele nu îi pot conveni campionului nostru. Directă de stânga. Incredibil câte lovituri a primit până acum Andrade și parcă nimic nu s-a întâmplat. Acțiuni în forță, lovituri puternice și Lucian îl ia în brațe pe Andrade. În repriza asta, cred că Bute a simțit foto! Ce combinație! Din nou descoperit Andrade, dar mexicanul ăsta pare a fi făcut din granit. Încă o dată! Oh! Ce lovitură! Croșul de stânga! Și totul se poate termina aici. Andrade se clatină. Dar în cele din urmă se ridică. E în picioare. E în picioare. Meciul continuă. Lucian Maroni la dispoziție să închidă odată conturile. Oh! Încă o dată croșeu de stânga și încă o dată lovituri repetate. Andrade însă pare a fi revenit. Uppercut de stânga acolo la picat. Lucian dă mult cu stânga, simțindu-l pe mexican în imposibilitate de a da drumul la brațe. Se pare însă că Librado a trecut peste momentul ăsta, deși e clar că genunchii încă îi tremură. Hai Lucian în 30 de secunde, acum poți închide conturile. Bute și așteaptă adversarul descoperit. Lucian își calculează acțiunea, dar sunt convins va mai avea un forții pe ultimele secunde. Publicul e în picioare. Uppercut de stânga la picat. De aici e greu să descoți, dar Andrade încearcă încă o dată. S-a terminat! S-a terminat! Să vedem, mai sunt câteva secunde. Da! Victorie! Victorie pentru Lucian Bute! Un knockout senzațional! Până la urmă, tot uppercutul de stânga a fost cel care a închis această dispută. Cât a putut să reziste omul ăsta, câte lovituri a primit în 4 reprize și totuși, până la urmă, nu a avut ce face.